Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre superstiții. Voi porni cu definiția superstiției, apoi voi vorbi despre etimologia cuvântului superstiție, voi lista câteva dintre superstiții în funcție de obiectul acestora, iar apoi voi dezvălui care este mecanismul superstițiilor, care este de fapt scopul sau originea acestora și, într-un final, cum putem scăpa noi, domnule, de aceste superstiții, dacă putem scăpa, da? Haideți să începem cu începutul și să enunțăm definiția așa cum apare ea în Dex și pe care mi-am notat-o, bineînțeles, aici. Conform definiției, superstiția este o credință primitivă bazată pe rămășițe ale animismului și magiei, în spirite bune și rele, în farmece și vrăji, în semne prevestitoare, în numere fatidice, etc. Acest mister al lui etc. care lasă să se înțeleagă că există nenumărate alte semne prin care putem să interpretăm anumite energii din jurul nostru ca fiind bune sau rele, ca fiind benefice sau dăunătoare. Acum, intrăm puțin în etimologia cuvântului. De ce insist de fiecare dată pe etimologia cuvintelor pe care le aduc în discuție? Pentru că originea cuvintelor reprezintă de fapt legătura directă cu evenimentul care s-a întâmplat. După cum se știe, cuvintele au apărut în momentul în care omul a început să aibă nevoia de a comunica ceea ce vede, ceea ce face, da? În primul rând, cuvintele au fost atribuite prin tot felul de sunete ca să indice o anumită acțiune, da? La început, prima literă care indica probabil mersul era pictograma unui picior. Piciorul era de fapt organul, iar mersul probabil că era simbolizat de două picioare care merg, așa cum arată pictogramele chinezești, spre exemplu. Așa că etimologia ne oferă această rădăcină a cuvântului care are legătură directă cu fenomenul tratat. În ziua de astăzi cuvintele au evoluat atât de mult și s-au abstractizat foarte tare încât s-au îndepărtat de sensul originar. Acum nu mai este nevoie să spui că McDonald's este un magazin care servește pui prăjit și hamburger și hot dogi, ci pur și simplu pui acel simbol și omul recunoaște și știe că este vorba despre un restaurant și începe deja să saliveze. Dar să spunem că am încercat să-i comunicăm acest lucru unui extraterestru și n-ar avea habar de ce înseamnă acel M din simbolul acestei firme, da? Așa că cuvintele din ziua de astăzi s-au abstractizat, au devenit niște simboluri pentru noi. Unii oameni au mai păstrat legătura știind care este rădăcina și corelându-se foarte bine la aceasta, iar alții s-au îndepărtat foarte mult de ea și au luat doar termenul abstract. De aceea, etimologia ne ajută adesea să fim mult mai aproape de a înțelege adevăratul fenomen pe care îl studiem. Conform etimologiei, prin urmare, superstiția provine din latinescul, o limbă moartă evident, superstare. Super înseamnă deasupra, stare înseamnă stare, poziționare, dacă vreți așezare, da? Așa că superstare înseamnă așezarea deasupra, poziționarea deasupra. Eu i-am spus suprascriere sau ceva care este prevalent, care este dominant, care acoperă ceva mai mic de sub el, da? Și atunci am stat eu și m-am gândit ce poate să acopere, domnule, superstiția, asupra căror lucruri putea ea să prevaleze. Și când prevalează superstiția în viața omului decât atunci când acesta se confruntă, bineînțeles, cu necunoscutul. Când ne preocupă lucruri care sunt inexplicabile din punct de vedere logic și rațional. Așa că această suprascriere sau prevalență are loc asupra logicii și rațiunii. Când nu ne putem explica un anumit fenomen, când ni s-a părut straniu că a aterizat o cucuvea la geam sau că a părut straniu că a trecut o pisică neagră complet care nu avea absolut nicio dunguliță pe ea prin calea noastră, atunci ne înlocuim rațiunea, nu putem înțelege logic și rațional și atribuim ceva de domeniul fantasticului, da? Sunt niște forțe externe, sunt niște lucruri care se întâmplă în realitatea mea care vor să mă influențeze spre bine sau spre rău, atribuindu-le în funcție de fricile mele tot felul de sensuri. Dacă nu am frică, îi dau un sens pozitiv, dacă am frică, îi dau un sens rău. Pisica neagră, în general, săraca, când trece, nevăzându-i se nicio dunguliță pe corp, nu poți să vezi dacă are niște sprâncenuțe vesele sau dacă are o pată albă pe obraz și pare că e tot timpul încruntată și te privește fix. Și sunt doar ochii de ea. Și din cauza aceea foarte mulți oameni o văd ca fiind un animal supărat, un animal care este malefic și rău, dezvoltând această superstiție legată de biata pisică neagră, care din punctul meu de vedere este extrem, extrem de frumoasă. Așa că aceasta este originea cuvântului, suprascriere,
deasupra rațiunii sau deasupra logicii, da? Țineți minte acest aspect pentru că voi reveni asupra lui spre final, dacă mi-ajută Dumnezeu și nu mă pierd pe cărări cum fac eu de obicei. Haideți să vedem care sunt superstițiile. Am lansat această întrebare pe pagina mea de Facebook și pe canalul Alchimia Spiritului, prin care v-am cerut să-mi spuneți care sunt câteva din superstițiile la care ați avut acces, pe care vi le-au spus alții, în care ați crezut sau mai credeți, etc. Pentru că eram foarte curioasă dacă aveți alte superstiții față de cele pe care le știu eu. Spre exemplu, eu, fiind crescută într-o familie de turci, am avut probabil superstiții legate de poporul meu, dar vă enunț câteva. Erau superstiții legate în general de activitățile sau acțiunile pe care le făceau copiii în casă, deranjându-i pe adulți. Nu cânta la masă că te măriți cu țigani, spre exemplu. Nu fluiera că o să cadă acoperișul pe tine. Vezi că dacă stai foarte mult pe stradă o să te fură țiganul cu sacul. Asta era cu țiganul, era valabilă peste tot și nu are absolut nicio legătură cu etnia vieților oameni, ci pur și simplu era pe vremea lui Ceaușescu obiceiul ca femeile de etnie romă, ca așa ar fi corect să le spun, umblau cu saci în spinare căutând sticle goale pe care le cumpărau și le revindeau, pentru că așa se încuraja reciclarea în acea perioadă. Și de atunci le-a rămas că te pune țiganca în sac, pentru că umbla săraca femeie cu un sac imens în spinare în care căra sticle goale. Sticle goale, cumpărem! Cam așa se striga pe stradă, da? În fine, mai erau tot felul de alte superstiții pe care le-am moștenit din familia mea. Aceasta cu pisica neagră, evident. Ți-a căzut o geană, scuip-o de 3 ori și arunc un sân. Chiar și suflatul în lumânări de ziua de naștere reprezintă din punctul meu de vedere o superstiție. Mai era aceea prin care se spunea că dacă îmi tai unghiile la mâini și la picioare în aceeași zi, atunci o să moară cineva în familie. Sau dacă te mănâncă buricul, înseamnă că naște cineva în familie. O gravidă din familia noastră, extinsă, bineînțeles, că iminența întâmplării acestui eveniment într-o familie în care erau 2 copii mici era foarte mică, dar se spuneau tot felul de astfel de lucruri, pe unele crezându-le, pe altele necrezându-le. Dar vom explica și acest lucru ulterior. Am zis să categorisesc eu aceste superstiții în funcție de, am stat eu să mă gândesc și am revenit la ideea de obiectul superstiției, pentru că fiecare superstiție are un obiect central, da? Și m-am gândit așa să vin cu aceste categorii, bineînțeles că ele pot fi mult mai multe. Am venit cu următoarele obiecte ale superstițiilor: animalele, numerele, obiectele și diversele acțiuni. Superstițiile din lumea largă sunt în general legate de aceste aspecte. Am trecut aici la animale și trifoi cu 4 foi, n-am stat să notez plante și animale, așa că treceți cu vederea, da? În primul rând, am zis că unul dintre obiectele superstițiilor îl constituie animalele. În foarte multe culturi sunt anumite animale care aduc un semn prevestitor pozitiv și altele care aduc un semn prevestitor negativ. Cele care sunt pe semne negative sunt, bineînțeles, pisica neagră, mierla, cioara, cucuveaua. Ce alte animale mai sunt prevestitoare de lucruri întunecate? Nu știu, corbul și alte animale, alte zburătoare din acestea care sunt închise la culoare. Dar există, bineînțeles, și animale care prevestesc lucrurile bune. Să vezi un porumbel alb este semn bun, să vezi probabil trifoi cu 4 foi, l-am trecut aici la secțiunea plante și animale, este de bun augur, îți aduce noroc. Totodată, nu știu, animale frumoase, dacă vezi o căprioară, spre exemplu, sau dacă vezi ceva care îți captează atenția și este plăcut ochiului, în general este considerat ca un semn bun. Așa că foarte multe lucruri sunt legate de sfera animalelor. Dar aceste animale, aș vrea să specific aici, reprezintă semne negative, tocmai pentru că omul nu înțelegea ce este cu aceste apariții, da? Pisica neagră am explicat mai devreme, ea este foarte întunecată, nu are absolut nicio dunguliță pe corp, nu-i poți citi expresia chipului și ochii ei sar mai mult în evidență decât pe oricare altă pisică vărgată sau de alte culori, da? De aceea, acea pisică era văzută ca și când ar fi aruncat o privire dăunătoare, negativă în sufletul omului. Aceea când te privește, te fixează, da? De aceea, temându-se de această pisică neagră și de privirea ei fixată, oamenii au dezvoltat tot felul de superstiții. Dar ce este cu celelalte animale pe care le-am specificat, mai ales păsările precum cioara, corbul, cucuveaua, mierla? Păi, hai să ne gândim logic și rațional.
aceste păsări, marea majoritate dintre ele sunt prădători. Da? Cioara este, spre exemplu, considerată scavenger în engleză sau cel care râcâie prin gunoaie, care scormonește în gunoaie și care încearcă să se hrănească cu tot felul de lucruri aflate în putrefacție, cu cadavre, cu tot felul de mortăciuni și așa mai departe. Și atunci, bineînțeles, ele fiind o sursă de pestilență sau probabil că se preumblau în zone în care erau putreziciuni și lucruri aflate în descompunere, pentru a feri copiii de astfel de incidente, de a se infecta, de a lua tot felul de boli sau de a lua contact cu aceste animale, erau speriați cu tot felul de superstiții legate de aceste ciori. Vezi că cioara aduce moartea, vezi că cucuveaua atunci când cântă înseamnă că urla moarte, etc. Cucuveaua, spre exemplu, este un prădător care în general filează noaptea. Probabil că fâlfâitul din aripi al cucuvelei în liniștea nopții, atunci când nu se mai aud zgomote de fundal, este foarte trigăruitoare așa pentru oameni și de atunci oamenii au început să-și facă tot felul de urzeli în jurul acestei cucuvele. Ea, săraca, zbura din loc în loc ca să prindă niște șoareci sau niște șerpișori mai mici cu care se poate hrăni, iar în liniștea nopții sunetele aripilor ei disturbau liniștea oamenilor, da? Le turburau somnul. Așa că spuneau, iarăși umblă cucuveaua, se întâmplă ceva, foșnește ceva prin curte. Pentru că de fapt era spaima că vine cineva care îți violează proprietatea sau că vine cineva peste tine atunci când tu dormi, când ești nepregătit, neînarmat, când nu ești vigilent. Așa că toate aceste păsări erau legate fie de zona, arealul în care ele migrau, și anume în zona putreziciunilor și a infecțiilor și a pestilenței, sau în funcție de ora nocturnă la care ele activează și sunt foarte agile pentru a-și prinde hrana. Inclusiv pisica este un prădător de noapte, da? Pisicile dormitează toată ziua, torc toată ziua foarte frumos, iar noaptea le apucă instinctul de vânător, pentru că ele văd pe întuneric, așa cum vedem noi la lumina zilei. Iar acestea sunt explicațiile pe care le-aș da eu pentru aceste superstiții. Următoarea superstiție, următorul obiect al superstițiilor îl constituie numerele, da? Numerele, în special 13, cifra 4, spre exemplu, la chinezi am impresia, pentru că aceștia consideră că sau pronunția cifrei 4 înseamnă de fapt moarte, este echivalentă cu cuvântul moarte și de aceea aceștia se feresc să rostească numărul 4 sau să-l aducă în discuție. La restul culturilor este cifra 13. Cifra 13 este atât de răspândită în lumea largă încât toate hotelurile deja nu mai au etajul al 13-lea sau nu au camera 13, pentru că ar fi fost singura cameră din întreg hotelul care nu ar fi fost rezervată de absolut nimeni. Este această panică în jurul cifrei 13, nu stau să îi explic însemnătatea superstiției pentru că nu o consider una reală, probabil are legătură cu separarea între unitate și trinitate, habar nu am, dar este atât de extinsă această spaimă încât s-a venit și cu un termen asupra acestei fobii de 13 care se numește triscaidecafobia. Triscaidecafobia, acesta este termenul pentru fobia de numărul 13. Așa că sunt oameni care consideră că aceste numere sunt semne negative. Totodată există și acele semne faimoase, acele numere faimoase care sunt considerate ca semne pozitive. Și acelea sunt tot superstiții, dar care au legătură cu acele sincronicități legate de traseul și dezvoltarea spirituală a fiecăruia, în care vorbim despre acele numere maestre, maestru, 11-11, nu știu, 2-2-2, 1-2-3, progresiile de numere în general care fac o noimă din punct de vedere logic și rațional. Vedem un tipar, recunoaștem un tipar. Deci, în superstiție, în concluzie, vorbind strict despre subiectul acesta al numerelor, tot ceea ce face sens din punct de vedere al ordonării unor numere înseamnă un semn pozitiv. Tot ceea ce nu face sens, 1-3, da? Unde este 2-ul de la mijloc, este considerat trunchiat, strâmb, dă la locul lui și tocmai de aceea îi atribuim tot felul de credințe negative. Următorul obiect al superstițiilor reprezintă, bineînțeles, obiectele. Da, obiectele sau lucrurile care nu sunt însuflețite. Și aici am notat eu câteva: oglinda, sarea, mi-a spus cineva căldarea, sau orice oală goală pe care o dai cuiva. Am înțeles că este semn de, nu știu, rău augur sau poate că e de sărăcie sau năpastă pe care o poți atrage asupra ta. Și mi-am mai notat eu aici Mercur retrograd. Mercur retrograd este o planetă, am trecut-o la obiecte pentru că Mercur retrograd cred că este cea mai recentă superstiție pe care oamenii o au în ziua de astăzi.
Este Mercur retrograd, nu pot să ies din casă. Este Mercur retrograd, nu pot să fac nimic, nu pot să semnez contracte, nu pot să merg la plimbare, nu pot să-mi vizitez rudele, nu pot să fac nimica. Sunt paralizat pentru că e Mercur retrograd. Este o superstiție, da? La fel ca în cazul celor enumerate până în acest moment. Totodată, o nouă superstiție modernă o poate reprezenta masca pe care au purtat-o oamenii în pandemie. O spun cu toată asumarea pentru că a devenit atât de impregnată în subconștientul colectiv în momentul în care am văzut în stânga și în dreapta oameni purtând măști, încât masca poate intra lesne în categoria superstițiilor. Pentru cei care s-au temut de acest virus, masca poate reprezenta o superstiție benefică. Vai de mine, ne ferim de virus, crezând că a purta o mască este simbolul de apărare împotriva tuturor bolilor, neștiind logic și rațional că întreg corpul tău, restul corpului tău este expus la virus și bacterii care sunt infinitesimal mai mici decât propriul tău fir de păr. Așa că dacă ar fi putut să intre un virus în firele tale de păr, sigur nu ai scăpat purtând doar o mască pe gură și pe nas. Dar aceasta este doar părerea mea, bineînțeles, așa că masca poate intra în subconștientul colectiv al celor care s-au temut de virus în general sau care sunt germofobi în general, ca o fel de superstiție pozitivă. Apariția măștii îmi dă un sentiment de siguranță. Mai exista o altă categorie de oameni, anti-vaxxeri, cum li se spune, sau anti-vaccinați, care au considerat că masca este simbolul rătăcirii minții, da? Și aceștia probabil că au introdus în subconștientul lor colectiv apariția măștii ca fiind semnul maxim de opresiune guvernamentală, semnul maxim de opresiune psihică și mentală pe care o poate avea o autoritate asupra libertății proprii, da? Așa că această mască va intra cu două sensuri, la fel ca orice lucru de fapt în lumea duală, ca fiind pozitiv sau pentru unii și negativ pentru alții. Așa că am introdus acolo la obiecte aceste obiecte. Oglinda este adesea considerată, luată în calcul în fiecare din culturile pe care le știu. Spre exemplu, și la turci și la români este acel obicei de a acoperi oglinzile în momentul în care moare cineva, pentru că probabil va trece prin fața oglinzii ființa fără trup și se va speria pentru că nu-și va vedea reflexia în oglindă. Totodată, oglinda reprezintă un fel de portal sau trecere spre lumea cealaltă. Așa a intrat în subconștientul colectiv. Dacă ar fi să merg la originea acestei superstiții, de fapt, puneți o pisică sau un cățeluș, puiuț, care nu a văzut vreodată o oglindă în viața sa și puneți-l să se uite în oglindă. Va fi speriat. Prima dată o să vedeți pisicuțele cum se covoaie, sunt o grămadă de filmulețe pe net în care se sperie de propria reflexie, cățelușii care sar la atac crezând că este un inamic altul decât el în acea reflexie, în acea oglindă și îi surprinde faptul că aceia au aceleași gesturi față de ei pe care le fac aceștia. De aceea, oglinda a reprezentat în subconștientul colectiv prima expunere a noastră în fața unei imagini pe care o avem la exterior, da? Așa că privindu-ne pentru prima dată chipul, realizăm cine suntem, realizăm cum arătăm, realizăm cum gesticulăm. Primul impact pe care l-a avut oglinda în viața noastră a fost de spaimă. Tocmai de aceea oglinda reprezintă acest portal, acest tărâm între existența mea fizică și existența mea spirituală. Înainte de a ne plasa în fața unei oglinzi, să spunem așa pur teoretic că nu am fi avut contact niciodată cu o oglindă, nu ne-am văzut niciodată reflexia în fața noastră. Să spunem că noi avem o anumită percepție despre noi, mergem, vorbim cu cei din jurul nostru și apoi ne expunem în fața oglinzii și suntem șocați că avem o față, că avem doi ochi, că avem un nas. Ăsta este, de fapt, singurul lucru care se află la originea spaimei în general de oglinzi. Totodată, oglinda era și în alte credințe că dacă spargi oglinda, atâtea cioburi încât s-a spart acea oglindă va reprezenta numărul de ani de ghinion pe care îl vei avea sau se spune în general că vei avea 7 ani de ghinion. Dar acel lucru l-am trecut la acțiuni pentru că următoarea categorie în jurul cărora se structurează tipurile de superstiții sunt acțiunile, diverse acțiuni pe care mi le-am notat aici. Nu fluiera la masă sau nu cânta la masă, nu vărsa sarea, că dacă ai vărsat sare este semn de, nu știu, sărăcie sau de nenorocire în familie, da? Nu sparge oglinda, dacă spărgeai oglinda probabil că aveai acei 7 ani de ghinion. Nu te întoarce din drum în cazul în care ai uitat ceva.
Totodată mi-am notat aici la acțiuni sughițul și strănutul, care sunt lucruri ce ies din tiparul comportamentului uman, da? Din propria noastră funcționare a organismului. Atunci când apare sughițul, este o rupere de tipar, da? Și orice lucru care ieșea din tipar și nu putea fi explicat era aruncat automat în sfera superstițiilor, în zona asta a fenomenelor inexplicabile. Sughițul, spre exemplu, este adesea conștientizat de oameni ca fiind acel moment în care ți se oprește inima din bătut. Științific nu știu dacă este dovedit acest lucru, dar e văzut ca un semn, da? Sughiți, te vorbește cineva sau te pomenește cineva. Cam asta este vorba. Totodată la strănut, știți că se spune hai noroc sau sănătate de fiecare dată când cineva strănută. Pentru că, de fapt, acest strănut își are originea de foarte mult timp, când prima persoană care a strănutat a spus că vai de mine, am simțit că mi iese sufletul, da? Și atunci s-a implementat în subconștientul colectiv această credință că sufletul omului se desprinde de el în momentul în care strănută. De aceea se spune hai noroc, sănătate și așa mai departe. În ziua de astăzi facem câte o urare în mod automat. Puneți-o, domnule, puțin la îndoială. Dar de ce spun eu asta? Ce, omul ăla de lângă mine e bolnav? Sau strănutul probabil că e prevestitor de o alergie sau o răceală și atunci îi urezi sănătate omului de lângă tine. Dar toate aceste lucruri sunt legate, bineînțeles, de propriile noastre credințe. Și am mai trecut eu aici, călcatul în balegă. Nu știu dacă voi ați avut această superstiție inoculată de către cei din jurul vostru, dar eu, când eram mică, mi se spunea că dacă calci în rahat sau în balegă, ai noroc, da? Dar, de fapt, era probabil scuza părinților mei pentru a nu mă face să mă simt prost, pentru că plângeam cât mă ținea gura de tare, pentru că aveam talpa murdară și acum trebuia să fiu și la grădiniță. Și ca să mă liniștească, probabil spuneau, lasă că ăsta este semn de noroc. Sau se spunea, cine a mâncat rahat când era mic, atunci o să aibă noroc toată viața. Sau cine s-a scăpat așa în scăldătoare, înseamnă că o să aibă noroc, da? Foarte multe lucruri legate de excremente se pare că sunt foarte aducătoare de noroc și bietul animal, pisica neagră, este bătută de soartă pretutindeni în lume. Așa că absurdul acestor superstiții este lesne de înțeles, dar sunt oameni care în continuare cred în ele și recunosc de fiecare dată când mi se mai întâmplă, chiar dacă le știu sensul și știu că sunt niște aberații, tot mă opresc în loc și îmi fac așa din nou, îmi accesez din nou liberul arbitru să cântăresc și să pun un pic de discernământ dacă este bine sau este rău ce gândesc în acel moment. Haideți să vă arăt acum cum funcționează aceste superstiții, care este de fapt mecanismul lor, care era scopul ascuns al acestora, de ce au fost ele aruncate în eter și explicații banale și simple despre cum funcționează aceste superstiții, da? Scopul superstițiilor mi-am notat aici. Există, din punctul meu de vedere, analizând și studiind mai multe superstiții pentru a face această prezentare, două tipuri mari și late de superstiții. Există superstiții prin care se explică sau se încearcă explicarea inexplicabilului, tot ceea ce este necunoscut, tot ceea ce nu putem pune în rațiune, în logică, îl aruncăm în cupola fenomenelor paranormale. Spunem, gata, este o superstiție. Este ceva necurat cu chestia asta, este ceva ce nu pot să cuprind, așa că n-are decât să fie adus de niște entități negative sau pozitive din exteriorul meu. Și totodată, la superstiții există o a doua categorie prin care se exercită control sau prevenția asupra copiilor. Că spuneam eu, atunci când vrei să ferești un copil și să-i spui să nu mai dea cu lingura de masă, spui nu se dansează la masă, potolește-te. Atunci când nu vrei ca acesta să provoace zgomot pentru că tu ești cu nervii la pământ și mai ales pe vremuri când oamenii aveau câte 12 copii, imaginați-vă că i-a apucat pe toți fluieratul în casă în timp ce mama făcea aluatul ca să dospească niște pâine, atunci li se spuneau tot felul de cuvinte din acestea prin care se zicea nu mai cânta, nu mai fluiera în casă că o să cadă tavanul pe noi. Cădea tavanul, bineînțeles, pentru că vibra, cred că toată casa de la câți copii erau pe atunci, câtă frunză, câtă iarbă, așa cum erau în poveștile lui Ion Creangă, da? Așa că probabil ca să-i potolească pe copii. Totodată doreau să-i prevină pe aceștia dacă ei fugeau după pisicile negre sau dacă fugeau după o cioară care putea purta tot felul de boli sau dacă se aventurau în pădure fără știrea părinților lor, aceștia îi amenințau că te mănâncă lupul,
că vine cu cuveaua, că o să te ducă, o să te fure elele, că o să ți se întâmple nu știu ce și nu știu ce și tot felul de alte povești îngrozitoare prin care copiii erau speriați tocmai pentru a nu face acele acțiuni contrare părintelui sau contrare indicațiilor părintelui. Da? De aceea am tras concluzia practic că există două categorii de superstiții și anume una prin care se exercită controlul asupra ta, asupra propriei persoane și altă categorie prin care se exercită control asupra altora. Tot ceea ce eu nu pot să controlez, tot ceea ce eu nu pot să înțeleg, intră în sfera superstițiilor. Tot ceea ce eu nu pot să raționalizez, tot ceea ce eu nu pot să înțeleg, intră în sfera superstițiilor. Și spuneam eu că există două categorii de persoane, există persoane care cred anumite superstiții, iar pe altele decid să nu le creadă. Sau cum îmi place mie să spun, este ca și când trec superstițiile deasupra ta, unele te afectează, ți intră în inimă și rămân asupra ta toată viața, iar altele pur și simplu alunecă cum alunecă apa pe corpul unei rațe. Nu se prinde tine și pace. Și am tras o concluzie foarte bună în acest sens, care consider eu că este destul de reală și aplicabilă tuturor. De fapt, în momentul în care eu stăpânesc o anumită informație, eu stăpânesc o anumită abilitate fizică, o anumită activitate, sunt maestră în a face o anumită treabă, sunt bună la grădinărit, sunt bună la dat cu sapa, sunt bună la vorbit. Nu poate să se atingă de bine absolut nicio superstiție legată de acel meșteșug al meu, de acea specializare a mea. Sunt atât de bună și mi-am perfecționat atât de bine acest craft sau această artă, dacă vreți, încât nimic nu poate intra în sfera necunoscutului care să-mi inducă mie frica sau teama de ceva anume. Dar iau asupra mea superstiții în privința tuturor lucrurilor pe care eu însămi sunt nesigură să le fac. Spre exemplu, dacă mă puneți pe mine să joc fotbal. Probabil că aș fi ca toți sportivii ăștia care au dezvoltat o grămadă de superstiții și așează sticlele într-o anumită ordine, nu calcă tușa, își scuipă de 3 ori în tricou, ies cu piciorul drept în teren, intră cu piciorul drept în teren, habar nu am. Tot felul de astfel de superstiții, dar probabil că este ceva ce nu poți stăpâni și în general e lesne de înțeles de ce sportivii dezvoltă acest lucru, pentru că jocul în general este supus arbitrajului, aleatoriului. Jocul îl câștigi sau îl pierzi, indiferent cât ești de bun, mai ales când joci în echipă, spre exemplu la echipele de fotbal. Talentul tău nemăsurat nu poate să suprascrie întotdeauna jocul în echipă, așa că dacă colegii tăi sunt obosiți sau colegii tăi nu prea sunt inspirați, puteți pierde lesne jocul sau adversarul poate fi mai bine pregătit decât tine. Dar în general, în toate acțiunile pe care noi nu le stăpânim, începem să dezvoltăm superstiții. M-aș apuca să fac mâine ceva nou, să construiesc o casă, cred că aș avea o mulțime de superstiții ca să procrastinez, ca să evit, ca să mă protejez de tot felul de pietre care ar putea să-mi cadă în cap, tocmai pentru că nu stăpânesc foarte bine acea artă, da? Nu stăpânesc foarte bine acea știință. Dar dacă mă documentez, mă informez, îmi iau măsurile de siguranță și de protecție, atunci probabil că aș putea să merg mult mai ușor înainte, fără să mă mai împiedic de absolut nicio superstiție sau frică sau condiționare dintre aceasta mentală, prin care să-mi găsesc scuze, da? Și am mers mai departe cu analiza acestui mecanism și am spus, dintre cele două, deci practic vreau să exercit controlul asupra mea, asupra lucrurilor pe care nu le pot controla la mine și vreau să exercit controlul asupra altora, asupra lucrurilor pe care nu le pot controla la celălalt, în general asupra copiilor, ca să-i potolim, ca să-i domolim, ca să-i prevenim să nu pățească ceva. Și aici aș putea să dau acum explicația pentru acea oglindă care se sparge și aduce 7 ani de ghinion. Cine se oglindea tot timpul? Se oglindeau fetele tinere, da? Fătucile care începuseră să se dezvolte, să se maturizeze, își priveau chipul, se admirau într-una. Ca să nu mai petreacă timp acolo și probabil să revină la treburile din bucătărie, unde era nevoie de mâini de ajutor, li se spunea acelor fete, ai grijă cu oglinda aia, că dacă o spargi, o să ai 7 ani de ghinion. Era de fapt evitarea pericolului de a te tăia în cioburile unei oglinzi. Da? Oglinda este din sticlă și atunci când ea se făcea cioburi, puteai să te tai fiind practic în pericol de moarte. Așa că am mers cu cele două până la bază și am spus ce anume presupune această nevoie mare de control, atât asupra ta cât și asupra celorlalți. De ce aș avea eu nevoie de control asupra anumitor lucruri pe care eu nu le pot explica?
Și am ajuns la concluzia că este frica de necunoscut. Da? Atunci când mi-e frică de cunoscut, vreau să-l controlez. Nu pot să-l controlez prin rațiune și știință, nu pot să-i dau înțelesuri logice, atunci îl arunc în sfera fenomenelor paranormale de care mă feresc, previn și mă previn și îi previn și pe alții. Da? Așa că, iată, este de fapt la bază o frică, frica de necunoscut. La baza fricii de necunoscut se află frica de eșec sau frica de moarte. Frica că o să greșesc, frica că nu o să-mi iasă. De ce? Pentru că tocmai am intrat în sfera necunoscutului, în sfera lucrurilor pe care eu nu le stăpânesc, în care nu mi-am dezvoltat abilitățile, în care nu am suficiente informații și atunci pot să ratez, pot să greșesc, pot să mă fac de râs, pot să fiu luat de prost și aceste lucruri, în general, afectează persona, identitatea noastră socială, masca noastră publică sau ego-ul nostru. Și ego-ul nostru, frica sa cea mai mare este frica de moarte, pentru că el trăiește atâta timp cât trăiește corpul fizic și mintea noastră, da? Așa că, iată, ajungem de la frica de necunoscut la frica de eșec sau frica de moarte. Și aici voiam să dau un exemplu referitor la frica de eșec și frica de moarte, că foarte mulți dintre noi, spre exemplu, adoptăm procrastinarea ca metodă de a ne ascunde, de a ne feri de lucrurile pe care nu avem curajul să le perfecționăm. Și un exemplu concret în acest caz care mi-a venit tocmai acum în minte este de câte ori înaintea unor examene la facultate se umplu bisericile de tineri studioși, între ghilimele, da? În loc să stea acasă și să-și învețe foarte bine cursurile sau materia pe care au avut-o de învățat, ei se duc și aprind tot felul de lumânări la biserică, fac tot felul de rugăciuni ca să-i ajute Dumnezeu, pentru că au trecut lucrurile pe care ei nu le pot controla, lipsa lor de cunoaștere, lipsa lor de putere de învățare, lipsa capacității de a înțelege anumite informații și se duc la biserică și le aruncă în sfera superstițiilor. De mine nu mai ține. Asta o las în seama lui Dumnezeu. Eu am învățat cât am putut, n-am înțeles absolut nimic, nu mă pricep, nu-mi place profesorul, nu înțeleg materia asta, așa că mă duc la Doamne să pun o vorbă bună la biserică și să trec examenele, da? Deci, lipsa de cunoaștere, lipsa de învățătură, lipsa de știință ajunge până la urmă în sfera superstițiilor, în sfera lucrurilor așa paranormale. Iar, dincolo de frica de eșec și frica de moarte, este o altă frică pe care o au foarte mulți dintre oameni, din păcate, care se manifestă fie că au superstiții, fie că nu au superstiții. V-am spus, superstițiile se ascund sub forma diverselor lucruri moderne în ziua de astăzi. Îmi pare rău că nu am stat să documentez și aceste aspecte. Mercur retrograd este unul dintre reperele moderne, dar totodată avântarea în lucruri care țin de ezoterism, spiritualitate, sincronicități, uneori poate fi masca pentru că ți-e frică cu adevărat să te autocunoști, ți-e frică să te descoperi, ți-e frică să te specializezi în ceva anume și atunci treci totul în sfera asta a nebuloasei, a unor nori, a unor obiecte eterice, luminoase pe care nu ți le poți explica și dai totul pe tema spiritualității, da? Așa că, de fapt, la baza fricii de eșec sau de moarte se ascunde frica de succes sau frica de viață. Din păcate, aceasta este soarta tuturor acelora care rămân blocați în mentalitate de victimă, care rămân în permanență în mentalitatea aceea de a se plânge în continuu de neajunsurile vieții, de toate lucrurile care le sunt servite în mod greșit din partea lui Dumnezeu sau din partea divinității. Și nu își asumă practic responsabilitatea să preia în sfârșit frâiele, să spună: Domnule, pe ce anume am eu slăbiciune? Cum aș putea eu să fiu mai bun pe chestia asta și să îmbrățișeze practic autocunoașterea și evoluția? Iar, la baza fricii de moarte se află frica de viață sau de succes. De foarte multe ori, când ne place să facem un lucru, spunem: pictez, dar pictez doar așa, urâțel, nu e cine știe ce. Sau scriu, dar este doar un hobby. De fiecare dată când spuneți aceste lucruri, de fapt, vă este frică să fiți scriitor cu adevărat, vă este frică să fiți pictor cu adevărat, pentru că dacă ați spune în gura mare sunt pictor sau sunt scriitor, va trebui să înfruntați oprobiul lumii care poate spune: ești un pictor mediocru sau ești un scriitor de toată mizeria, da? Așa că vă puteți alege cu critici. Și frica de a vă confrunta cu critica celor din jur este de fapt frica de propriul vostru succes. Pentru că dacă eu mă pun acum în spațiul public și spun: eu sunt la Mia și vorbesc despre teme psihologice, spirituale,
Sau aș sta cu mine însămi acasă și aș spune, mă pasionează subiectele spirituale, este un hobby pentru mine, dar nu vorbesc niciodată despre asta, nu îndrăznesc. Diferența dintre cele două este că unul a îndrăznit, a avut curajul și a mers înainte și a îmbrățișat ideea de potențial succes. Așa că între non-acțiune și acțiune zace un singur pas, care este curajul de a depăși acel lucru sau curajul de a încerca să evoluezi, de a încerca să atingi succesul și de a-ți trăi viața conform harului tău unic și talentului tău prețios pe care l-ai din naștere. Am trecut de tipurile de superstiții, am trecut de prezentarea mecanismului superstițiilor. La baza acestora, de fapt, se ascunde o profundă frică de viață sau o profundă frică de a te perfecționa, de a deveni specialist, de a stăpâni ceva ce nu poți să stăpânești și îl arunci în tot acel coș în care se aruncă toate lucrurile de care te lepezi, și anume în coșul superstițiilor. Acum, putem scăpa noi oare de superstiții? Aceasta este marea dilemă, pentru că chiar dacă le cunoaștem sensul, chiar dacă avem explicația logică și rațională, la unele v-am explicat eu, la altele puteți dobândi singuri claritate, cu toate că sunteți adulți, maturi și ați trecut acum de pragul acela în care trebuia să vă sperie cineva că vă fură țiganul cu sacul pe stradă, cu toate acestea, mai există totodată, uneori, acel moment în care stați și cântăriți, spuneți, vai, nu știu, a trecut un mort pe acolo sau vai de mine, am văzut o cucuvea care a venit la geamul meu, oare s-a întâmplat ceva? Și acum este acel moment în viața voastră în care trebuie să vă puneți întrebarea, mai cred în asta sau nu mai cred în asta? Am avut discuții cu niște oameni așa unul la unul prin care erau tot felul de frici legate de moarte, da? Cineva mi-a spus că atunci când îmbracă o anumită rochie de anul nou, cineva drag îi moare și avea frica de acum înainte să mai poarte rochie. Altcineva mi-a scris, i-am notat și numele aici, Loredana de pe Facebook, mulțumesc pentru exemplele pe care mi le-ai dat, și totodată mi-a scris așa că de câte ori a visat dinți lipsă, cariați, dureroși sau, nu știu, care erau pe cale, care se mișcau, spune Loredana că a auzit de un deces. Acum, aceste lucruri intră în sfera superstițiilor, adică în sfera lipsei logicii și rațiunii. Dacă am luat această superstiție și am cercetat-o, câți oameni trăiesc după ce tu ai avut acest vis? Sau câți oameni trăiesc după ce tu ai purtat o rochie de anul nou? Păi mai toți în afară de unul, da? Atunci, care este de fapt superstiția? Ce reprezintă această superstiție în viața ta? Și astfel voi explica cum putem scăpa noi de superstiții prin 3 pași simpli, 3, așa i-am găsit eu, care au legătură exclusivă cu gradul de deschidere a percepției voastre. În momentul în care voi aveți gânduri negative despre o anumită situație, că v-ar putea atrage tot felul de evenimente negative în viața voastră, percepția voastră este închisă doar asupra aspectelor negative. Pentru a vedea realitatea, trebuie să le vedem aspectele negative și aspectele pozitive. Realitatea este nicicum. Focusul nostru este ceea ce ne dictează destinul. Dacă eu mă focusez doar pe aspectele negative, atunci voi merge tăvălux doar spre acele aspecte negative. Dacă eu voi merge spre aspectele pozitive, atunci voi merge către ele. Așa că, în momentul în care vă întrebați de ce mi-a murit cineva atunci când am purtat o rochie de anul nou, întreabă-te câți oameni trăiesc pentru că eu am purtat o rochie de anul nou. Dacă spuneți de câte ori am visat dinți mișcându-se sau cariați, a murit cineva, acum întrebați-vă câți oameni trăiesc după ce ați avut acest vis și mutați-vă focusul din negativ spre pozitiv. Acesta este cel mai simplu marker. Și acum vă voi da acești pași care sunt foarte simpli din punctul meu de vedere. Cum spargem practic superstiția sau cum scap de aceste superstiții? Primul pas este cercetează-le. Cercetează-le, adică suprascrie logica sau rațiunea deasupra superstițiilor. Superstiția, spuneam la începutul acestui material, că înseamnă a suprascrie, a scrie deasupra rațiunii. Ceea ce eu nu pot explica din punct de vedere logic și rațional, îl transform în superstiție. Acum veniți și scrieți și mai mare deasupra superstiției, scrieți cu litere
ceva care ține de rațiune. Explicați-vă aceste superstiții din punct de vedere logic și rațional pentru a veni cu explicații logice și pentru a le scoate din sfera aceea nevăzută, de unde sunt foarte dăunătoare unele dintre ele. Dacă sunt pozitive și vă ajută, puteți să le păstrați, dar dacă sunt negative, în mod clar trebuie să renunțați la ele. Și, în general, și cele negative și cele pozitive ar trebui suprimate, pentru că este bine să fiți în deplin control în viața voastră. Dacă le lăsați pe cele pozitive să acționeze, veți da puterea voastră practic unei surse externe vouă și puterea nu ar fi la voi. Așa că cercetează-le. Și am scris aici câteva întrebări. Ce nu văd? Da? În momentul în care eu văd că de câte ori trece pisica neagră se întâmplă ceva negativ, dar ce nu văd eu de fapt că se întâmplă pozitiv? Păi, zi, boda proste, că ai ajuns să povestești despre faptul că o pisică neagră ți-a tăiat calea, da? Pentru că pur simplul fapt că tu poți să povestești înseamnă că ești în viață, că respiri, că trăiești și că ai ajuns acasă să le spui celor dragi. Și mai ai și persoanele dragi în viață, pentru că poți să comunici cu ele despre acea superstiție. M-am tot bâlbâit astăzi. Mercur retrograd. Wow, ce superstiție! Nu, pur și simplu sunt eu leneș astăzi și nu am chef să vorbesc. Așa. Altă întrebare pe care putem să ne o punem. Ce nu vreau să văd? Sau ce nu vreau să înțeleg? Nu vreau să văd că sunt o pramatie și că nu-mi place să învăț. Nu-mi place să văd că nu am curajul de a mă apuca în sfârșit de o nouă afacere. Nu vreau să văd că mă consider de fapt incapabil de a scrie o carte. Și atunci arunc în sfera superstițiilor toate lucrurile acestea spunând da, am avut un semn negativ sau e Mercur retrograd și nu am putut să comunic foarte eficient sau nu mi-a reușit nu știu ce treabă pentru că mi-a trecut o pisică neagră calea și n-am reușit la examen, am luat 4, n-am reușit să trec. Asumă-ți faptul că ți-a fost lene să înveți. Asumă-ți faptul că ți-e prea lene să te apuci de a scrie primul rând din prima ta carte. Pentru că a journey over 1,000 miles is built with one step, ceva de genul ăsta, sau starts with one step în engleză. Adică călătoria de 1000 de mile începe cu un prim pas. Ca să scrii o carte, trebuie să scrii primul cuvânt. Nici măcar titlul. Titlul va reieși din conținutul care ți se scurge prin pagini, da? Primul cuvânt. Al doilea cuvânt. Apoi scrii câte o propoziție pe zi, eventual câte 10 propoziții pe zi. Nu știu ce tot vorbesc, dar mă bâlbâi spre final. Propoziții, da? Scriem foarte multe propoziții și încet ne facem așa o disciplină și în fiecare zi venim cu un capitol scris pe zi, poate cu un paragraf, un pasaj întreg. Și scriem și ne adunăm curajul și muncim și ne adunăm curaj și dedicare ca să putem să clădim ceva nou în viața noastră. Mi-a fugit mintea complet aiurea în momentul în care vorbeam despre aceste lucruri. Propoziții nu mai părea un cuvânt normal, nu știu. Așa că ne punem aceste întrebări pentru a vedea care este justificarea logică și rațională care ar putea fi suprascrisă peste superstiția pe care o avem. O altă întrebare. De ce mi-e frică? Pentru că spuneam eu că de fapt se ascunde o anumită frică în spatele fiecărei superstiții. Frica mea de a face ceva, frica mea de a fi independentă ca femeie, da? Prefer să-l las pe soțul meu să facă tot felul de lucruri, spunând că eu am 2 mâini stângi, că sunt o ghinionistă, că el se descurcă mai bine de fiecare dată, pentru că nu vreau să-mi asum independența. Independența cum mi-o asum? Făcând anumite treburi pe care le face de obicei soțul meu. Trăim într-o societate în care femeile pot face foarte lesne aceleași lucruri pe care le fac bărbații, pentru că sunt atâtea servicii la cheremul nostru în care nu trebuie neapărat să ridicăm greutăți, dar putem apela la tot felul de firme. Spre exemplu, în matricularea mașinii proprii, puteam să stau și să aștept să meargă un bărbat să mi-o înregistreze și să mă ajute cu documentele, dar am găsit că există firme care se ocupă de toată documentația, îți aduc și numerele în mai puțin de 24-48 de ore. Da? Așa că, iată, mi-am reclamat independența, mi-am rechemat-o în sinea mea și am început să-mi asum responsabilitate pentru anumite treburi pe care le pot face și eu. Nu mai pot spune acum că am 2 mâini stângi, că eu nu mă descurc, hai du-te tu, hai fă tu aia. Mi-am luat frâiele în mâini și conduc acum de pe poziția de suveran în propria mea existență, da? Așa că ne punem întrebarea de ce mi-e frică. Mi-e frică să umblu cu actele. Păi, hai să scăpăm de această frică. Ia vezi, există niște servicii care rezolvă actele pentru tine? Da, plătește acolo un extra ban și ți le rezolvă. Totodată,
Unde am percepția închisă? Este o altă întrebare pe care trebuie să ne o punem, da? Pentru că spuneam eu că atunci când cred în superstiții, înseamnă că percepția mea este limitată asupra aspectului pozitiv sau asupra aspectului negativ legat de acele 4 obiecte, animale, numere, obiecte sau acțiuni, da? Poate am percepția închisă în privința aia, dar haide să probez când anume s-a întâmplat să treacă acel animal prin calea mea, s-a întâmplat să văd acel număr, s-a întâmplat să fie vineri și 13 și s-au întâmplat lucruri bune. Dacă eu fac uz de memoria mea și de propria mea experiență de viață și văd că s-a întâmplat odată rău și de 4 ori s-a întâmplat bine, iată că această superstiție poate fi suprascrisă de rațiune. Vin cu logica și mintea mea și încerc să o înlocuiesc, să o înglobez, să o acopăr de acum cu cunoaștere. Și atunci când am cunoaștere, nu mai este rost de voodoo și de tot felul de scamatorii dintre acestea legate de magie și pulberi sclipicioase, da? Așa că înlocuim și vedem unde am avut percepția închisă. Al doilea pas, primul pas spuneam eu, cercetează, da? Cercetează toate superstițiile, adică investighează-le, găsește rațiunea care se ascunde în spatele lor, vezi dacă acea rațiune mai este aplicabilă în viața ta și unde anume poți să aduci anumite schimbări. Cum aduce acele schimbări? Trecând la pasul 2, recheamă-ți puterea. Această rechemare a puterii este să consideri că totul pleacă de la mine. În ce îmi pun eu credința, acel lucru se întâmplă. Dacă eu asociez pisica cu un lucru negativ și îmi palpită inima și mi se strânge sufletul că, vai de mine, o să urmeze ceva rău, credința mea va atrage acel lucru rău. Dacă mă uit în schimb la pisică și spun, băi, e neagră, tuciurie, dar e atât de frumoasă și fină, este și ea un biet animal care are nevoie să traverseze strada dintr-un punct în altul ca să-și găsească pui sau să-și găsească ceva de hrană, atunci încerc și îmi readuc puterea înapoi și spun, doar de mine depinde succesul la acest interviu sau la acest examen. Doar de mine și de cât am învățat eu acasă depinde dacă voi avea o notă de trecere sau nu. Da? Și astfel, practic, îmi readuc puterea. Puterea este întotdeauna la voi. Dacă credeți în superstiții, acea putere este diseminată, disipată deasupra tuturor lucrurilor care se află la exteriorul vostru. Orice cădere de plantă, orice fulgușor, orice lucru vă poate influența buna dispoziție sau vă poate aduce bătăi de cap, da? Al treilea pas, după ce spunem că totul pleacă de la mine, este să îți asumi responsabilitatea, care presupune de fapt acțiunea ta directă. Și aici trebuie să-ți pui întrebarea, ce pot să fac? Ce pot să fac ca să nu mai am această frică? Ce pot să fac ca să înlătur această superstiție? Păi ca să înlătur superstiția legată de, spargerea oglinzii, spre exemplu, și că vor veni 7 ani de ghinion, ce fac? O să am oglinzile bătute foarte bine în cuie, nu o să am absolut nicio oglindă ținută în palmă care se poate sparge și în cazul în care se sparge, trebuie să fii sigură că nu te vei tăia pe mâini. Să spui, domnule, cel mai important este omul și nu obiectul. Cel mai important sunt eu, nu acel obiect care s-a spart. Trebuie să am grijă ca eu să nu mă tai și să nu-mi fac mie rău, iar spargerea oglinzii nu are absolut nicio legătură cu lucrurile raționale și logice din viața mea. Dacă ar fi să luăm iarăși cu tot felul de superstiții legate de trecerea unor examene sau trecerea pragului cu piciorul drept, domnule, de mine depinde. Dacă eu am învățat, dacă sunt pregătit pentru acest meci, dacă sunt pregătit în sufletul meu pentru un câștig și știu în sinea mea că sunt campion, nici nu contează cu ce picior treci, în stânga sau în dreapta. Este foarte multă superstiție în jurul părții drepte și părții stângi a corpului, pentru că atât de mult s-au temut oamenii de partea stângă și partea dreaptă, originea avându-și-o probabil acea credință prin care se spune că pe umărul nostru stâng stă diavolul, pe umărul drept stă un înger și de acolo s-a numit chiar în italiană stânga este sinistra, pentru că este partea sinistră care atrage sinistrul, care atrage negativul, urâtul, întunericul și dreapta, cum îi se spune, îmi scapă acum. Sinistra și era să spun derecea în spaniolă, dar nu este așa. În fine, poate că mi-aduc aminte. Dreapta în special înseamnă drept, care merge drept înainte, calea cea dreaptă, calea corectă, da? Doamne, tot speram să mi-aduc aminte, dar nu, am un lapsus, mi se întâmplă ceva. Așa că, practic,
partea stângă este întotdeauna considerată un semn negativ și partea dreaptă un semn pozitiv. În realitate, conform acestor cunoștințe spirituale despre care tot vorbesc, partea dreaptă reprezintă partea mamei și partea stângă reprezintă partea tatălui. Este normal. Nu, partea dreaptă reprezintă partea tatălui și partea stângă partea mamei. Este normal să existe astfel de percepții, pentru că energia feminină circulă prin partea stângă, energia masculină prin partea dreaptă. Cu dreapta reușim să acționăm, să clădim lucruri pe care le vedem în sfera vizibilă, iar partea stângă, partea energiei feminine, reprezintă lumea intuiției, lumea subconștientului, lumea ascunsă, lumea sinistră, lumea nevăzută. Da? Și când avem de-a face cu noi cunoscut, întotdeauna vom avea tendința să blamăm partea stângă a corpului. Așa că acestea sunt mecanismele prin care putem să învingem superstițiile și mi-am notat eu aici o concluzie foarte mare și lată prin care am spus: credința ta te va salva. Lucrurile pe care tu le crezi, acelea se întâmplă. Dacă tu crezi că vei reuși, vei reuși. Dacă tu crezi că nu vei reuși, iarăși ai dreptate. Da? Așa că credința ta este cea care are cu adevărat putere reală în existența ta. Dacă crezi că vei reuși, atunci toate lucrurile îți vor merge bine. Dacă nu crezi că vei reuși, atunci întreabă-te ce pot face ca să reușesc. Și atunci vei aduce îmbunătățiri în viața ta, vei merge pe calea evoluției, vei fi vița care dă roadă, cea care nu rămâne blocată în neputința de a face ceva, ci de a învăța, a dobândi cunoaștere, a-ți lărgi orizonturile și a ajunge în punctul pe care ți-l dorești. Și nu în ultimul rând, aș vrea să vă citez câteva pasaje din Biblie referitoare la aceste superstiții pe care găsesc eu că sunt potrivite. Nu sunt legate de superstiții, ci de ochiul omului. Da? Și mi-a venit așa în minte să pun un citat din Matei, capitolul 6, aliniatul 20, versetul 23 până la 25, dar haideți să începem cu 22 de fapt. Da? Ochiul este felinarul trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină. Dacă ochiul tău este rău, atunci tot trupul tău va fi plin de întuneric. Așadar, dacă lumina care este în tine este întuneric, cât de mare trebuie să fie întunericul acesta? Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, căci ori îl va urî pe unul și îl va iubi pe celălalt, ori îi va fi devotat unuia și îl va disprețui pe celălalt. Nu puteți sluji și lui Dumnezeu și lui Mamona. Când vorbim despre aceste pasaje din Biblie, le găsesc foarte potrivite în contextul acesta al superstițiilor, pentru că spuneam eu că există aceste superstiții prin care noi plasăm credințe pozitive sau negative asupra obiectului acestora. Da? Acest pasaj începe cu ochiul este felinarul trupului. Când spunem ochiul, ne referim la ceea ce vedem, la focusul nostru, atenția noastră. Deci atenția noastră este lumina trupului, lumina sau hrana acestui corp. Da? Cu ce anume ne hrănim focusul sau atenția, aceea ne hrănește. Sau practic putem să spunem chiar că este și credința, da? Dacă ar fi să extrapolăm foarte bine. Așa că ochiul este felinarul meu. Dacă eu aleg să văd doar lucruri frumoase, atunci voi lumina întregul meu trup. Dar dacă ochiul tău este rău, atunci tot trupul tău va fi plin de întuneric. Dacă eu voi vedea doar prevestirea negativă din acea beată vietate care îmi trece prin cale sau din acel obiect care se farâmă în fața mea sau din acel număr pe care îl văd, atunci întreg corpul meu va rezona cu atenția pe care eu am plasat-o pe acea energie negativă. Tot corpul meu va prelua în el și se va hrăni practic cu întunecime, se va hrăni cu negativism. Voi trăi în frică, iar frica, spuneam eu, este absența luminii sau absența lui Dumnezeu. Și se spune în continuare că dacă lumina care este în tine este întuneric, cât de mare trebuie să fie acel întuneric? Cât de mare trebuie să fie acel întuneric ca să poată acoperi lumina? Pentru că dacă aprindeți o singură lumânare într-o hală, este lumină. Da? Este lumină de jur împrejur, dar se face lumină. Lumina are puterea de a sfârteca tot întunericul. Poate să străbată acea luminiță de lumânare până adânc în spațiu, da? Cu viteza luminii. În schimb,
Acest pasaj se referă la faptul că cu cât voi vă puneți focusul asupra acelor lucruri care prevestesc negativitatea, cu atât mai mult întunericul crește în întregul vostru corp. Și întregul vostru corp este doar un instrument de rezonanță care nu are decât să vibreze la exterior prin credința pe care ați plasat-o în acest întuneric, ca acele lucruri chiar să se întâmple. Dacă voi credeți că moartea este atrasă de ce purtați, de bijuteria pe care o aveți pe mâna stângă, pe mâna dreaptă, atât de mult va rezona cu voi că veți crea în realitatea voastră acel lucru negativ. Voi o creați. Puterea este în permanență la voi, ele nu vin din exterior. Și în următorul pasaj se spune: nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, căci ori îl va urî pe unul și îl va iubi pe celălalt, ori îi va fi devotat unuia și îl va disprețui pe celălalt. Nimeni nu poate servi cu percepția sa doar pe o parte sau doar pe cealaltă. Dar nu putem să stăm doar cu gândul la negativ, pentru că atunci servim negativul. Dacă mă gândesc la pozitiv, servesc pozitivul. Atunci trebuie să faci o acțiune clară prin care să-ți asumi responsabilitatea și să acționezi cu discernământ. Ce aleg să văd? Aleg să văd că de câte ori am purtat anumite obiecte s-a întâmplat ceva rău, sau aleg să văd că atunci când am purtat anumite obiecte s-au întâmplat și rele, dar și bune? Da? Și îmi deschid percepția, așa cum îl servesc pe Dumnezeu. De ce spun că trebuie să le vezi pe amândouă? Pentru că conform acestui pasaj tendința poate fi de a asculta doar partea pozitivă a focusului vostru sau atenției voastre, ci este vorba despre a-L servi pe Mamona, care reprezintă parte de adevăr, întuneric, ceea ce ne ține ascunși, ceea ce ne ține ceva ascuns, ceea ce ne ocultează, nu ne lasă să primim, iar Dumnezeu este pe partea cealaltă. Dumnezeu reprezintă totul, îl include și pe Mamona, include pe toată lumea, draci și îngeri și așa mai departe. Așa că pentru a putea să vedeți cum credeți în Dumnezeu, trebuie să credeți în absoluta totalitate a tuturor variabilelor care pot exista, fie ele pozitive, fie ele negative. Dar să nu vă focusați că este doar numai unul sau doar celălalt. Uneori este foarte bine să știți și aspectele negative care se pot întâmpla în anumite circunstanțe, pentru că așa vă feriți de rele. Dar întotdeauna logica voastră să suprascrie peste aceste superstiții, peste aceste lucruri care nu au nicio noimă din punct de vedere logic și rațional, și Dumnezeu ne-a dat mintea noastră, cea de pe urmă, ca să facem uz de ea și să avem discernământ. Acestea fiind spuse, asta am avut de spus despre superstiții. Credeam că o să fiu mult mai concisă, credeam că am foarte puține de vorbit, dar iată, am ajuns iarăși la aproape o oră. Până data viitoare, vă pup, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric, deschideți-vă percepția și asumați-vă responsabilitatea pentru toate lucrurile, pentru că puterea este în voi. La revedere!